Armenia găzduiește multe obiective turistice care de fiecare dată surprind cu ceva nou. Cetatea Ambert este unul dintre aceste locuri. Fiind situat în inima naturii neatinse, Ambert în fiecare an atrage mii de turiști. Cetatea este situată la o altitudine de 2300 metri deasupra nivelului mării, la poalele munților Aragat și la confluența râurilor Ambert și Arkhangelsk. Se află la 55 km de Yerevan și poate fi atinsă în aproximativ o oră de la capitală. A fost construită în perioada dintre secolele al X-lea și al XIII-lea după Hristos. Complexul Ambert include fortificații, castelul și biserica. Numele se traduce ca Cetatea din Nori. Datorită locației sale geografice, a fost folosit pentru a proteja împotriva atacurilor inamice. Biserica Vahramașen, care se află lângă cetate, a fost construită în anul 1026 de ducele Vahram Pahlavani. Ambert mi-a cucerit inima de la prima vedere. Aici, în acest loc magic, peisajele dărâmate în suflet și aerul dulce de munte creează o atmosferă de liniște și libertate. Am rămas atât de impresionată încât pare că mi-a rămas în minte fiecare minut petrecut aici. Acum înțeleg de ce este considerat unul dintre monumentele istorice care fac din Armenia o destinație turistică.